echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi aș vrea să răspund la o întrebare pe care am primit-o de foarte multe ori. Există relația sănătoasă, matură, echilibrată sau este doar un mit? Există relația sănătoasă, matură și echilibrată. Nu este doar un mit. Este într-adevăr o temere care încearcă tot mai mulți oameni, pentru că fac un proces de creștere, de dezvoltare personală, merg mai departe, își echilibrează viețile, își aranjează dinamica din viața lor, progresează din toate punctele de vedere. Sunt și ei mândri de ei și cei apropiați lor. Pentru că atunci când faci un proces de dezvoltare personală, realmente, când creezi în sufletul tău și în viața ta, în modul tău de a gândi, de a simți și de a te comporta, creezi tipare noi, care sunt adecvate momentului prezent din viața ta, noului tău eu crescut, în varianta ta cea mai bună și așa cum o alegi să fie, așa cum alegi tu să fii în viața ta. Lucrurile acestea se văd cu ochiul liber de către toți oamenii. Toți oamenii care te-au cunoscut vreodată vor spune: wow, ce schimbare, mă bucur mult pentru tine. Vor fi și invidioși care vor spune: da, observ niște schimbări la tine, ce curaj ai avut să faci asta, eu n-aș face asta. Și sunt și cei care apar noi în viața ta, care sunt diferiți decât ceilalți, care nu mai sunt potriviți patternului pe care l-ai avut, potrivit fricilor și blocajelor pe care le-ai avut și în care tot adunai mereu și mereu același tip de relații. Acum se schimbă. Sunt oameni noi, oameni frumoși, oameni crescuți, mai mult sau mai puțin, sau oameni care doresc să crească. Poate prin tine capătă curaj. Da, este greu în momentul în care crești, te dezvolți, te schimbi, îți schimbi complet viața, îți schimbi drumul, direcția, scopul, obiectivele, modalitatea de a percepe lumea, viața și chiar propria persoană, ai pretenții și vrei pe cineva care este aproape la fel ca tine sau, cel puțin de data aceasta, știi ce să ceri. Vrei pe cineva echilibrat, vrei pe cineva matur emoțional, vrei pe cineva care nu face jocuri de dominare și putere, nu consumă resursele pe îngrijorări, pe ce nu s-a întâmplat sau ce ar putea să fie rău, ci vrei pe cineva cu care să te bucuri și să împărtășești creșterea ta, noul tu, fericirea de a fi matur și echilibrat și asumat. Într-adevăr, sunt puține astfel de persoane, dar mă bucură să văd că sunt din ce în ce mai multe. Este la fel de adevărat că o persoană matură intră mult mai ușor în relații, dar este la fel de adevărat, poate chiar mai adevărat, faptul că este și mult mai selectivă și știe ce vrea, știe ce caută, pune limite ferme și spune clar de la început ce acceptă și ce nu acceptă. De asemenea, dacă încerci să-i păcălești, te vor lăsa să-ți faci numărul, dar cât de curând își vor da seama că au fost păcăliți și vor încheia în mod elegant relația cu cel care i-a păcălit. Este valabil și pentru femei și pentru bărbați. Dacă în etapa de creștere, maturizare și dezvoltare există cumva un furt al startului din partea sexului feminin,
față de sexul masculin. În partea de adult, atunci când începi lucrul interior, când începi să te construiești pe tine și să te reconstruiești pe tine, lucrurile avansează mult mai repede și mult mai bine. Nu mai există o diferență în capacitatea de dezvoltare, de asumare și maturizare privind femeile sau bărbați, ci la nivel de adult ai alegerea dacă te maturizezi sau rămâi pe loc. Recomandarea mea este să nu rămâi pe loc, pentru că dacă ai ajuns să te gândești la asta, clar ar trebui să faci ceva cu asta. Pe de altă parte, încă mulți oameni se tem și aleg pentru viața lor să continue să rămână în frică, pentru că frica le-a fost un prieten foarte bun, un companion de nădejde în toată viața lor. Am auzit de foarte, foarte multe ori, dacă nu aveam frică, n-ajungeam nimic în viață. N-ai de unde să știi, pentru că este demonstrat științific că progresul și construcția reală, sănătoasă, durabilă, nu se fac din frică. Nu ne construim o casă de la fundație și cărămidă cu cărămidă pentru că ne e frică. Dacă ne e frică, cumpărăm o casă sau facem din paie conform poveștii, doar ca să fie repede gata și ca să arate acasă. Frica poate să protejeze dacă este adecvată și în dozele potrivite. Adică este normal să ne fie frică de ceva care este amenințător. Nu este normal să rămânem în frică atunci când stimulul amenințător nu mai este acolo. Doar că preventiv să fiu pregătit pentru altă dată. Nu! Pentru că maturizarea înseamnă că mi asum riscul că se va mai întâmpla din nou un alt stimul de pericol, voi mai fi în pericol pentru că așa este viața și așa este normalitatea. Diferența o face că de data viitoare nu mă mai tem de pericol și acționez direct. Pentru că de obicei frica ne face să facem lucruri pe care în mod normal nu le-am face. Și ca atare ne îndepărtăm de posibilitatea de a fi matur emoțional. Matur emoțional nu înseamnă să fiu zen, nu înseamnă să nu am trăiri, nu înseamnă să nu am emoții, să nu iubesc, să nu fiu rănit, să nu fiu în pericol de a fi mințit, trădat, înșelat. Ci maturitatea înseamnă că am o perspectivă echilibrată. Da, mă va durea dacă sunt trădat, mințit, înșelat, cu siguranță. Dar nu e capăt de drum și dacă se întâmplă lucrul acesta, voi ști că nu este problema mea, ci este problema celui care a făcut-o. Pentru că în maturizare nu are loc un astfel de comportament, ci în maturizare mă respect pe mine suficient de mult cât să nu te trădezi pe tine. Că dacă te trădezi, te minți și te înșeli. Nu mai sunt matur, ci sunt un copil care fuge și evită. Ca atare, persoanele care cresc se dezvoltă, chiar dacă au avut un atașament insecurizant, chiar dacă au fost anxioși sau ambivalenți, chiar dacă 3/4 din viața lor actualmente de adult și-au petrecut-o în paternuri greșite și în relații toxice. Ei cresc pentru că înțeleg și vor asta și au capacitatea să facă asta. Au determinarea și răbdarea până acest proces este complet. Ei sunt maturi, devin maturi, își câștigă dreptul la maturitate, își câștigă dreptul de a fi iubiți așa cum sunt, își câștigă dreptul și meritul de a fi autentici. E normal să fim autentici. Asta ar trebui să fie normalitatea. Pe de altă parte, am fost
crescuți să fim fricoși, să fim precauți, să fim distanți, să nu avem încredere, să nu ne dezvăluim, că cine știe ce s-ar putea întâmpla. Adevărul este că nu ne putem găsi un partener sau o parteneră potriviți nouă, cu care să facem o relație sănătoasă, echilibrată, asumată, pe termen lung, pe viață, decât dacă renunțăm la frică, decât dacă ne maturizăm și decât dacă ne alegem parteneri maturi. Iar partenerii maturi există. Chiar dacă am avut parcursul acesta, șansa este de azi înainte valabilă, validă, reală și aplicabilă în orice moment. E adevărat, pentru că am vorbit de frică în mod special, pentru că majoritatea oamenilor din jurul nostru încă sunt conduși de frică, încă se lasă conduși de această imaturitate emoțională. Se tem să fie maturi, ca și cum ar pierde ceva. De pierdut nu se pierde, doar se câștigă. Dar până ajung să-mi fac curaj să cred asta, va trebui să încerc. Persoanele imature sunt copii, blocați în corpuri de adult. Cel mai bun lucru pe care îl poate face copilul este să se joace. Și de cele mai multe ori, oamenii imaturi se joacă cu viețile lor. Se joacă de-a drama, se joacă de-a părăsitul, se joacă de-a frica, de-a alintatul, de-a sufocatul, de-a sensibilul și capriciosul. Și nici măcar nu realizează că în tot acest timp ei își parcurg viețile într-o continuă fugă de sine, de maturitate, de a primi iubire și fericire. Este greu să găsești persoane maturi în această viață și în această societate în care suntem acum. Este poate cea mai mare provocare și ultimul prag de care ai nevoie și pe care îl vei atinge cu siguranță. Pentru că acum, odată ce ești matur, ai toate șansele și este exact momentul cel mai bun să faci asta. Și, cu siguranță, în momentul în care se va întâmpla pentru că vei simți de aici. Vei simți persoana care ți se potrivește, iar mintea și sufletul vor fi în concordanță. Așa știm care este perechea noastră. Pereche, pentru că nu suntem jumătăți, nu ne lipsește nimic. Suntem plini, suntem oameni întregi și avem nevoie de alți oameni întregi cu care să împărtășim. Nu suntem jumătăți ca să primim alte jumătăți. Acesta este raportul corect al unei relații sănătoase și echilibrate. Pentru că doar echilibrul ne dă sănătate, fericire și împlinire. Sunt psihologă Elena Harpur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.